Salutare, salutare! Sunt Catrax și după 2 luni de așteptare am revenit cu episodul 2 din seria Yu-Gi-Oh! Start de la 0. Pentru cei care nu sunt obișnuiți cu această serie, eu am început să mă joc Yu-Gi-Oh! De la 0 cu un deck nou și cu un buget pe episod, dar regula asta s-a schimbat pentru că nu o să pot să postez așa de des față de cât mi-aș dori, deoarece m-am apucat de meditații pentru că sunt clasa 11 și nu o să prea pot să ajung mereu pe la crit. Ca să înțelegeți, eu m-am învoit ca să merg la turneu sâmbătă pe 26. Am avut ghicis ce? O regională! N-am mai avut regională din 2019. Multe detalii o să vedeți în următoarele minute ale acestui episod. Regula cu bugetul s-a schimbat deoarece nu o să pot să postez așa de des, mai ales că nu pot să merg de fiecare dată când vreau la crit, așa că nu o să avem un buget și luăm limita bunului simț. Din câte puteți vedea, avem și un playmat nou și un deckbox, așa că haideți să trecem la main deck. Main deck-ul o să vi-l arăt cam ce aveam în el. 3 Paidra, 3 Chandra, am tăiat 2 Fadra și 2 Genroku, cam cea mai bună formulă. Un Doradora pentru consistență, un Magnum Hat, 3 Shifters, am mutat Droll Main, un Sengen Summoning pentru că ne-a lovit banlist-ul, 3 Sengen Kaiman, 3 Raigeki, Harpies Feather Duster în germană, Terraforming și Call by the Grave. Hai să vedem ce am adăugat. 3 Ash, Blossom la 3 euro bucata, cam cel mai bun staple. Un Path of Prosperity, 4 euro a costat. 2 Triple Tactics Talent, 6 euro bucata. Un Forbidden Droplet, 5 euro. 2 Lightning Storm, 3 euro bucata. Și 3 Imperm, tot la 3 euro bucata. Cam asta am adăugat în main. Extra deck avem, după cum bine știți, un 2 Bident, un Transcendent, un Cubalt, un Samurai Destroyer, Black Rose și Rudy Rose Dragon, un Hit of the Fire Chamber Blaze, 2 Heretic Seal of Heavenly Spheres, un Nightmare Phoenix și un Dorital Chimera. Și am adăugat un Odice Meteor Burst Dragon pentru dacă avem Mirror Matches și e o variantă destul de bună, a costat 2 euro. Bătrânul Trident Dragon și la reprint în tin, 10 euro. Și Promethean Princess, 10 euro de asemenea. Acum trecem la side. Avem păstrate un Rivalry of the Warlords și un Koaki Meiru Dragon. Și avem adăugat 3 Fantastical Dragon Phantasmei pentru decurile de Link, 1 euro bucata. 3 Nibiru la 2 euro bucata. 3 Power Filters în caz de dăm de Yubel, care e un matchup destul de greu, 3 euro bucata. Dimensional Barrier avem la pachet cu 3 Crossout Designators la 3 euro bucata. Dacă am calculat eu bine, avem cărți adăugate în valoare de 94 de euro, cam de 3 ori mai mult față de bugetul inițial, dar mă înțelegeți. Acum ne facem bagajul și mergem la crit. Doamne ajută! Salutare, m-am șunit cu bine. Intrarea a fost 69 de lei și am primit 5 boostere și ghiciți ce? Cadou, pentru că facem sponsorizări și chestii. Am primit un fucking box întreg. Deci, mulțumesc foarte mult pentru cei de la crit și chiar vă recomand toți să venim. Așa că să deschidem entry packs-urile de la regională. Trecem repede prin ele. Azamina, Muricleagu, ok. Goblin Bikers Grand Breakout. Pyramid Lordy Lord. Ok, nice Secret Rare, frumos. Migul Fairy, nice. Next one. Primate Imperial Dragon, ok, în 5 booster zic destul de bine. Deci, cred că e prima oară când deschid un box întreg. Doamne, bădici.
M-au surprins super, gen, bat inima. Haideți să... O să dau skip acum, unde vă dați seama. Lacrima de Crimson Tears, forță. Going back to breakout bottom. Special, okay. Tak możemy. Ok. Nici n-am decât costă chestiile astea, nu m-am interesat, dar o să fie prețul pe ecran, vă dați seama. QCR, bro. Hai de pula. Hai de pula mea. Vai de... Mamă. Cred că ăsta e... Hai de... 60 de euro minim. Legendary Six Samurai și... Hai de capul meu. Dar să scoți live, stați puțin. Până din live. Primul QCR pull. Mă rog, gen din boostere. Hai de capul meu. Nu știu. Doamne, deci mulțumesc, vă iubesc și de la cât. Mersi Teo, mersi Răzvan, mersi de toată lumea, vă pup. Respect. Hai de cap, mă tremur, îmi bat inima. Puțin cam jegos clipul, dar mă rog. Urca... Vulcanic, să nu? Da, Ia uite. Cât dracu, la 5 euro? Ce că nu Doamne, nu poate să voiam să urac de la el a intrat și eu mă să pentru tine cel mai și că intru în bun, așa, pentru ce? Nu, asta e 14. Nu, și mai Asta totuși sunt 200. Da, ce dracu. Mai faci figura, așa figurează. Vazamina, origina. Hai, facem aici o figură cum ar fi, doamne. Exact, deci când te duci contra deaconul nuclear și de veci. Vazamina. Sau de la veci mai... Coin machine. Scanning sun. Poți să și ce asta? Și cât de veci, Da. Going back from wipe, ok. Hai, let's take magic, hai. Cum ar fi acum un Charming? Nu, că e mai greu după aia, trebuie la cine e foală sună? La Cosmin. Pentru voi? Hai să win. Famă cu așa, bam, iubi. Ai văzut așa ceva? Jamie Migul, insane, ultimul 7 euro și asta parcă. Bam. Deception inclus, ia? Da, hell yeah, man. Încă o dată mulțumiri celor de la Creed pentru box, foarte frumos gestul, tot respectul. Acum, dacă este cineva curios, vă arăt cum este interiorul în desfășurarea unui turneu. Suntem 46 de participanți, asta înseamnă că vor fi 6 runde, top 7 primește invitația la campionatul european, așa că ce să zic, let's go! În prima rundă, oponentul meu juca Ritual Beast, un match-up destul de greu, a fost și finala de la campionatul european. N-am știut pe ce să dau imperm, așa că l-am mirosit, i-am dat drawdown, l-am încurcat, a făcut field-ul full combo cu Colosul și Bagușca, nu am avut ce să fac, am dat scoop și am zis Game 2. N-am ce să comentez mai multe, al doilea match a decurs exact la fel, așa că primul lose pe ziua de azi. Următoarea rundă am întâlnit un băiat care venea de la Cluj și juca Centurion cu Red Dragon Arcfiend și primul match a decurs cam așa. Caută un level 3 să luăm fiind Tuner. Aș.
Yep. Mama, sorry, iară, bă. Crimson Effect, special. Set, pass. Iară, brick, mă, iară. Drofești? Da. Suntem aici? Da. Ok, main. Da. Playing Storm, Spell Traps. Short. Targeting. Vision Effect. Îmi caută un spell în trapță care menționează RDA. Ok. Merge? Red Zone sau cum era? Crimson Guard. Și Red Zone. Am avut și eu, dar l-am luat, am făcut niște play-uri pe placat și am dus, l-am vândut când am mai șuat. Ok. Quadro, Spider Effect. Hai, trece la game următor. Și avem și... Da, aveai și Cayman, e imposibil să nu fie. Asta mi-a fost mâna. Deci, asta mâna și după... Da, n-a ce face. În meciul al doilea m-a pus să încep primul, am făcut un mic field cu Seals și Bident în graveyard, dar când am vrut să activez Seals mi-a dat Call by the Grave și am făcut un field, n-am mai putut să fac multe chestii, așa că a câștigat și mergem la Game 3. În Game 3 i-am dat Nibiru, dar chiar și așa tot a putut să-și instaleze un board destul de bun cu engine-ul de Centurion. După m-am dus puțin full combo, dar am făcut misplay chemându-l pe Trident în loc de Transcendent, deoarece după ce am făcut Suicide practic în Scarred Dragon Archfiend, l-a chemat pe Red Dragon Archfiend care avea 3000 și nu mai aveam ceva de 3000 ca să-l omor. Și trebuia să fac Transcendent ca să-l omor și după să fac Quick Effect să-i dau Spell Summon din Graveyard și probabil câștigam, dar am făcut misplay, n-am mai avut ce să fac. Am făcut un Type 1 și după Sears, dar după mi-a outplayed board-ul și a câștigat. GG, al doilea lose și haideți să vedem ce putem să facem în continuare. Avem 4 runde. În a treia rundă, adversarul meu juca Branded. Din păcate sau din fericire pentru mine, acesta a bricuit în ambele meciuri. Surprinzător mereu a avut Book of Eclipse, dar acea carte nu m-a încurcat din a-i da OTK. O să vă las mici fragmente din cele două meciuri și după trecem la runda a patra. Apoi poți să dau special summon în field, dând la fiecare 4 levele, câte ori fac un fiecare. Deci de exemplu, ce utilizez asta, și dau special summon. Nu, da, efectul ei poți să dau să din deck și are un scor și o să dau. Bă, nu, domnule. Bun, continuăm. Activez Bonfire, admite să iau un Fire level 4, să iau și o să-i dau la summon dash, efect, și o să dau Perfect, e good. Te faci Dragon? aici. Într-un petal? Nu e mai. Da, da, indicat doar câte iterări. Dacă folosești iterări, efectul ăla nu mai există și acum e ca să mai jucat pe nou. Efectul e și cu asta și o să-l ajut pe om. Dar nu ce că te-ai și special? Tot efectul, dacă e 6500? 6500? Efectul de 6500? Special. Quadra? Da, cu Quadra 1600? Apoi 1900? Quadra Effect? 1500? Sau special de grave? Exact, da, da, da. Quadra ta 1600? Lumini 1600? Chandra Effect? Da. Ok.
Sunt drop face să dau wanted Păi, dar nu am ca să seama. adaug Să activeze embolia. Sau ba, da, să fie. Și trebuie să distrugă un file ăsta din ființa mea. People vision. Okay, chain against India, chain against Are efect Meridian? ea nu are dar o să știi cum să uite, am o trimis asta și am un drop. Ok, o să fie în felul următor. Diabesta sunt Bhagwan, se și level 4 killer. Europe Effect, Copy Cells Special. Chandra. Are 1100. apoi rog de mână. Așa, și pun înapoi pe asta ca să iau mână. Better. Final attack. Aici am ajuns. Normal hook, efect, target poplar. Poplar effect, set one snake eye card spell așa. Divine Temple activez și pun în spell așa. Tipa asta. La declararea atacului special. Efect off. La declararea atacului poți să și graveyard. Special Hydra effect cu Gateway Player set. se întâmplă cu așa. Activez efectul asta. Ultim, dacă și pe Target o să pună spell attack și dau special summon. Nu cred că poți să-mi dai tot tome la Enter Battlefield. Posibil. hai să vedem. Deci, atac cu Fadra 6400. Atac cu Hydra 1700, fac 1700. Efect care cu Synchro? Dagger Effect on Summon. Special Graveyard Skylar. Atac 2-6, rămâi 2-1. Iar atac cu Hydra. Practic după asta o să fac, mai rămâi 4 și după asta fac sincro de 10 atac. Încântat după primul win pe ziua aceasta, am mers în runda 4-a, unde oponentul meu juca Voiceless Voice. Am să vă spun pe scurt ce s-a întâmplat, deoarece nu vreau să lungesc prea tare acest video. În primul match, deja a început să mă apuce oboseala, am făcut un misplay și nu i-am dat destul de magi în tura mea ca să câștig și după acesta mi-a dat outcome și m-a bătut, iar în a doilea match am bricuit, așa că GG. Momentan avem scor de 1 win 3 lose-uri și să vedem în următoarele 2 runde ce putem face. Din păcate, telefonul meu a rămas fără baterie, iar pe mine m-a dus capul să-mi aduc un încărcător la mine, așa că pot doar să vă povestesc ce s-a întâmplat în runda 5 și 6. Dar, ca să mă revanșez, o să apară curând pe canal un episod separat în care vedeți o rundă full al unui amic de-al nostru, Mirod Yu-Gi-Oh! Puteți să vizitați canalul, acesta face combo tutorials
și e chiar destul de interesant, așa că haideți să vedem ce am făcut eu, runda 5 și 6. În runda 5 am dat de un deck de Heroes, dar acesta a dat brick în ambele meciuri și am putut să-l înfrâng ușor cu scorul de 2-0. În ultima rundă, runda 6, am jucat versus Fire Kings cu puțin engine de Diaberstar. Primul meci am câștigat, după am bricuit puțin și adversarul a egalat, dar după am reușit să iau win-ul, așa că terminăm ziua cu un scor de 3 win-uri și 3 lose-uri. Per total am luat locul 28 din 46, destul de acceptabil, dar în opinia mea se putea și mai bine, așa că vedem ce putem face în următoarele episoade și poate avem o prestație mai mare. Mii de mulțumiri celor de la Crit, nu doar pentru booster box-ul primit cadou, ci pentru toate chestiile pe care le fac pentru comunitate, cum ar fi organizarea de turnee, locuri confortabile, atmosferă bună, angajați de treabă și chiar recomand să veniți măcar o dată la Crit, să aveți parte de o experiență de neuitat și 100% o să doriți să reveniți. Felicitări atât câștigătorilor cât și celorlalți participanți. A fost o experiență foarte faină, n-am ce să mai zic decât că ne vedem episodul următor. Pace!